Toyota are campionate câștigate la Le Mans, la raliuri, în NASCAR. Audi are R8, are și Lamborghini, dacă e să ne luăm așa. Are câteva victorii de anduranță la Le Mans. Porsche are 911 și victorii la Le Mans, cât pentru toți ceilalți aproape la un loc. Ferrari are multe chestii, inclusiv Formula 1. Mercedes are AMG One, AMG GT, SLS, SLR și o grămadă de campionate în Formula 1 și BMW are dinți de castor. Doamnelor și domnilor, AMG GT, primul, ăla fără grilă panamericană, care mi se pare mie mai frumos. Hai să vă mai spun un lucru. Când îți iei o mașină, bă, conduă, mă. Fiți atenți aici. AMG GT cu stație. Și e o mașină care este condusă mulți kilometri. Omul se bucură de ea. Nu contează consumul, nu contează că e mașina scumpă. Când îți iei o mașină de genul ăsta, bucură-te de ea. De la Iași a venit pentru mașini cu Luci Popa AMG GT S. Nu mai lungim. Avem giveaway la 100.000 de abonați, linkul în descriere, comandați piese de la Piese Automore, nu există limită, telefonic sau e-mail, urmează și site și sunteți înscriși în concurs. Pentru celălalt giveaway cu altă mașină 0 km trebuie doar să fiți abonați la Mașini cu Luci Popa. Ce vară mișto avem și noi. Hai, nu mai lungim, ca de obicei, Mașini cu Luci Popa începe. Dar înainte de toate, ai o mașină mai nouă din 2010 și ești din București. Ce poți face cu mașina aia? Păi poți să faci ride sharing. Cum? Uite, Mașini cu Luci Popa are o flotă parteneră cu care poți să faci Uber, Bolt, Splash, Black Cab, cam toate firmele astea de ride sharing. Păi bun, și care ar fi avantajele? De ce să vii la noi și nu în altă parte? Simplu, pentru că ai copii conforme și ecusoane gratis, atestatul gratis, comisiuni din net, nu din brut. Colantul se comisionează conform comisionului standard și ai și promoții în flotă. Așa că dacă vrei să faci asta, sună-l pe Bogdanel la 0784 840 696 sau intră pe www.flotobolt.ro, îți lași numărul de telefon și o să te sune o secretară mișto. Nu uita să spui că vii de la Mașini cu Luci Popa și vă garantez eu că merită toți banii. Aoleu, m-ai strigat? Am auzit? Stai mă puțin că ăsta e clipul meu. Du-te, pleacă-mă de aici. Da? Baftă. Mercedes a fost și străină de mașini nebune. Hammer, W25, E60 AMG, cele ca GTR de stradă, Strassen versiune sau cum se numea, versiunea de stradă. Dar în mileniul 3, chiar că au luat o razna. Au făcut SLR-ul împreună cu McLaren, un adevărat hypercar. L-am filmat pe alt canal. Au făcut SLS AMG, primul produs 100% AMG. Și s-au gândit ei, bă, hai, dacă tot am făcut hypercar și tot am făcut supercar, hai să facem și o mașină sport. Știi, una mai micuță, mai agilă, mai, nu știu, cu spatele mai plonjat, mai 911, înțelegeți voi. O mașină sport în adevăratul sens al cuvântului, dar totuși să fie puternic, V8, muscle car, așa cum ne-au obișnuit Mercedes, mai nou AMG. Acesta a fost al doilea produs AMG din istorie. Sunt trei, dacă nu mă înșel. SLS, AMG GT și AMG GT Four-Door, care e un E-Class recarosat, pe altă platformă, neinteresant. Și al patrulea este noul SL63 AMG, pe care l-ați văzut deja pe canal, cred. R232 care a înlocuit mașina asta, pentru că nu se mai fabrică. Decât Black Series-ul se mai fabrică, iar SL-ul, un produs 100% AMG, a înlocuit versiunea asta Roadster. Vă vine să credeți că au trecut aproape 9 ani de când a apărut, sau de când a fost dezvăluită bestia asta, că prin 2015, frige, în 2015 au început să o conducă, dar în septembrie 2014 au anunțat-o și încă arată de actualitate, încă pare de actualitate. Rețeta în principal au păstrat-o, adică o capotă lungă de 14 km, un parbriz nu foarte înalt, poziția la volan în fundul curții și aspectul ăsta musculos. Din păcate, ușile se deschid ca la o mașină normală. Nu se mai deschid în stil gullwing și nu se mai deschid nici ca la SLR. Așa. Mă rog, nu mai contează. O ușă e ușă, o deschizi, intri în ea. 93% din mașina asta este aluminiu. Pedalierul și zona aia din față, baza, e făcută din magneziu. Tot din magneziu, nasol pentru asiguratori,
Este și capota, să fie ușoară. Și din oțel e făcut capacul portbagajului ca să pună greutate pe spate, ca să ai mai multă tracțiune. Deci doar ăla e. Dar bine, portbagajul e hatch, e mai mult un haion. Dar ăla e făcut din oțel. În principal, mașina asta ar trebui să fie cea mai ușoară dintre ultimele 3 supercaruri făcute de Mercedes. SLR, SLS și asta. Cea mai agilă. Cel puțin așa a fost proiectul. Farurile au arătat demențial la mașina asta din start. Lumini de zi care se fac semnalizări, fază scurtă LED, fază lungă LED, ceață inclusă în bloc optic, un design reușit. Mercedes ne-a obișnuit cu designul ăsta, cu rădăcină de măsea în oglindă. Mie nu mi-a plăcut niciodată, dar mă rog, fiecare cu gusturile sale. Și stopurile nu arată rău deloc, cu semnalizări 3D, până și stopurile în sine au și ele un efect 3D. Ceața e jos, marșarierul e jos, stopurile sunt subțiri. Practic, mașina asta a devenit celebră pentru mine în Formula 1, pentru că an la rând a fost safety car-ul. Întâi asta, după aia GTR-ul, după aia acum Black Series. Deci, asta pentru mine este safety car-ul. Safety car-ul. Astăzi conduc safety car-ul. Să vezi ce safety o să fie în carul ăsta. Ceea ce privește botul, evident că e jos. Grila e și ea foarte joasă și îmi place că nu avem grila panamericană. Foarte greu deosebești un GT, ăsta e S, GTS. Foarte greu deosebești un GT normal de un GTS, versiunile astea fără grilă panamericană. După grilele panamericane deosebești și mai greu, stai puțin. Foarte greu să deosebești un GT de un GTS, ăsta e GTS. Astea primele fără panamericană. După panamericană e și mai greu. Dar mă rog, hai să vorbim un pic despre câte versiuni au fost. Deci a fost GT-ul simplu, GT-ul, S-ul simplu. După aia a apărut facelift-ul. A crescut puterea la GT și la GTS. Au introdus GTC-ul, au introdus GTR-ul, au introdus GTR Pro-ul, au introdus GT Black Series. Mă rog, versiunile de curse nu le punem, GT3, GT4 nu le punem. Și după aceea a mai făcut un facelift. Au renunțat la GTS, GTC și a rămas doar GT-ul simplu cu mai multă putere și GTR-ul. Deci o întreagă harababură. Sunt 1.000.000 de versiuni. Așa, hai să continuăm. Dar toate, mai puțin versiunea de curse GT3, au sub capotă chestia asta. Bestia asta. 4 litri V8, injecție directă, Hot V, turbinele în interiorul V-ului, injecție directă, distribuție variabilă, tot tacămul. Însă, asta e singura mașină care are M178, adică ungere cu carter uscat. Motorul nu stă în baie de ulei ca să stea jos. Dacă e să comparăm cu SL-ul nou pe care l-ați văzut pe canal cu câteva zile, mașina asta are motorul amplasat mult mai jos. Centru de greutate mai coborât, agilitate mai mare, evident e și mai ușoară, dar asta este inima acestei mașini. Știu că și Aston Martin Vantage folosește motorul ăsta, dar e M177 cu baie de ulei. Este motorul care se folosește pe E63, pe GT4 Door, pe SL, absolut toate modelele care nu sunt asta. Că doar asta a fost gândită să aibă ungere cu carter uscat. 510 cai putere, o cifră tradițională, 650 Nm. Și știu că sunt multe versiuni care au mai multă putere, inclusiv M177-urile, dar asta pentru că mașina folosește o cutie de viteze cu dublu ambreiaj de la Getrag, care mai e folosită de anumite modele Ferrari și nu duce cât cuplu ar putea să ducă motorul. Ei bine, asta înseamnă că livrarea puterii nu e așa de brutală, e un pic mai liniară, un pic mai ușor de controlat, mașina fiind și un pic mai ușoară, e gândită de către băieți. Și spre deosebire de SL pe care poți să le iei acum cu Formatic, asta e doar spate, tati. Doar spate. Adică doar tu și ce ai între picioare și rulmenții tăi. Știi? Asta e mașină de băieți adevărați. Un driver's car adevărat. Nici nu mai țin minte, sincer, chiar nu mai țin de cifrele de performanță. Nu știu, 3.3, 3.4 până la 100 și o viteză maximă de undeva la 315 km pe oră. Suficiente. N-ai nevoie de mai mult. N-ai nevoie. Capota are amortizoare, ai și antifonare, ai și protecție acolo termică pentru turbine și dacă vrei să ridici capota la maximum, ia uite. Uite cât de mult se ridică capota. Aproape 90 de grade. O tradiție deja Mercedes. Semănăm cu noile capote de la Volvo. Foarte tare. Curios cum o deschizi pe asta în parcarea subterană. Mai ales acum când frige motorul și se răcește. Nu știam dacă mă frige sau era răceală. Motorul în sine este amplasat front mid-engine, adică majoritatea motorului e amplasat după roțile față, pentru
un echilibru dinamic și pentru a aduce centrul de greutate mai în centru. Motorul e asamblat la Falterbach, one man, one engine. E doar asamblat manual, nu e și făcut manual. Ele sunt făcute în altă parte și după aia sunt asamblate la Falterbach. Datorită tradiția asta, Mercedes AMG Germany. Și acesta este primul model Mercedes AMG. Pentru că acum există 3 firme Mercedes. Există, apropo nici Daimler nu mai există, există Mercedes ceva. Există Mercedes, firma mare, Mercedes-Benz, Mercedes-Maybach, Mercedes AMG și Mercedes EQ pentru electrice. Și sunt curios ce o să facă cu EQ-S SUV Maybach. Ăla ce o să fie? EQ sau Maybach? Ce o să fie? Ha! Ce chestii. Sau EQS 53 AMG. Ăla ce e? Mercedes AMG EQS 53? Sau e Mercedes EQ AMG QQS SUV? Tot Maybach. Vine acum. Da, bine, asta e pe benzină, nu e electric. Dar ziceam și eu așa. Și culmea că ăsta are M177, ăsta e Maybach cu motor de AMG. O întreagă harababură. Ziceți și voi Merțan acolo și aia e toată șmecheria. Ajută-mă și pe mine. Așa, ușor. La început, când au fost lansate GT și GTS, erau destul de greu de deosebit. Pe lângă faptul că GT-ul avea putere mai mică, un mod prin care puteai să le deosebești este că GT-ul venea cu jante pe 19 față-spate, pe când GTS-ul, dacă ne uităm, vine cu jante pe 19 pe față și jante pe 20 pe spate. E o tradiție care continuă pe restul modelelor, doar GT-ul simplu a rămas așa. Deci chiar dacă jantele astea apar center lock, nu sunt center lock, e un capac, e un căpăcel. Are doar efectul de center lock, vedeți? E un căpăcel aici. Pentru că ăsta e plastic. Și dacă îi da cu o cheie dinamometrică în chestia asta, s-ar rupe dracu plasticul ăsta. Deci e doar un căpăcel care seamănă cu un center lock. Asemenea noului SL, față-spate double wishbone, e o soluție pe care Mercedes a introdus-o aici și a continuat-o pe SL. Platforma de pe nou SL este similară. Pe GT nu aveai suspensie adaptivă, pe GTS aveai suspensie adaptivă, pe GT nu aveai evacuare activă, pe GTS ai evacuare activă, pe GT aveai diferențial cu înlecare limitată mecanic pe puntea spate, pe GTS aveai diferențial mecanic cu înlecare limitată controlat electronic. Erau mici diferențe. Și dacă vă uitați atent, mașina asta are opțiune pe care nu au multe GTS-uri. Frânele ceramice opționale, care costă o cârcă de bani și dacă le cumperi, dacă le schimbi, dar care te ajută dacă mergi pe circuit. E un GTS destul de bine configurat, destul de bine echipat, pentru că are vopsea mată și frâne ceramice. Pe GT aveai o cheie de Mercedes normal, uite, scrie Mercedes pe ea, nu scrie AMG, nu scrie nimic. Și am impresia că pe GTR scrie AMG pe ea. Și la un moment dat au schimbat și cheia și au făcut-o keyless. Dacă poate să-mi spune mie cineva unde se bagă cheia asta, la versiunile astea, e tare, fără să caute pe net. Cu toate că mașina e keyless, deci poți să nu o bagi nicăieri. Keyless-ul venea standard pe GT și pe GT era opțional. Asta era încă o deosebire între cele două modele. Asta e una dintre cele mai joase mașini pe care le-am filmat. Mint, că și GT3 era scund. Dar mă rog, 10 cm sau chiar mai puțin de 10 cm gardă la sol. Aici dacă dai într-un vierme care a mâncat Danonino, ți-ai rupt splitterul frontal. Și e păcat. Într-adevăr, e greu să o folosești pe asta zi de zi, dar nu imposibil. Și ce m-a enervat tot timpul la asta? Că prizele astea de aer erau false. Nu mă deranjează cum arată, dar dacă tot le marketează drept prize de aer, măcar să fie reale. V8 biturbo. Pe toate scria așa. Astea din capotă sunt într-adevăr reale. Iese căldura de aici, cum iese gletul din Bianca Drăgușanu noaptea când se demachează. Dacă n-ați văzut niciodată una în realitate, mașina e la fel de lungă precum un E90, dar apartamentul e mai lung, pentru că are consolele foarte scurte. Are 1,29 m înălțime, aproape 2 metri lățime și cântărește undeva la 1650 de kg la gol. Nu e chiar cea mai ușoară găină din coteț, nu e un Lotus Elise, nu e o Toyota GT86, dar pentru ceea ce e ok. Am impresia că și 911 e un picuț mai ușor decât ea. Și pe spate, indiferent de versiune, avem frâne ventilate și perforate în spate, mai ales la versiunea asta cu frâne ceramice.
Dacă mașina consumă 20 și are 65 de litri în rezervor, deci poți să mergi 300 și un pic de kilometri cu ea. Benzină, evident, de 98. Și da, mașina, am greșit, eu nu prinde 315, prinde 310. Sunt curios cum se bagă chestia asta. Cum se pune. Gata, așa se pune. Aici avem presiunile. Deci de ce presiuni trebuie să ai ca că mergi cu 310? 2.5 cu 2.7. Nu e așa de rău, dar pentru anvelopele de iarnă trebuie să ai niște presiuni ceva mai măricele și ești limitat la 270 cu anvelopele de iarnă. Bine de știut. Nu o să încerc vitezele astea astăzi. O să vedem cum ne distrăm cu mașina. Spatele nu mi-a plăcut neapărat la început la mașina asta. E lat, e jos, asta e de bine. Eleronul mi se părea un pic cam micuț și mi se părea că seamănă de la spate prea mult cu un Porsche 911. Plăceau gurile de evacuare și plăcea ca difuzorul, mă rog, ce e chestia aia acolo, că nu cred că e neapărat difuzor, era destul de curat. Dar mi se părea un pic neterminată mașina, mai ales dacă coborai eleronul. Nu arăta suficient de agresivă în spate pe cât era în față. Noroc că GTR-urile și Black Series-urile și Pro-urile au rezolvat problema asta, dar acum îmi place. E chestie de maturitate. E o sportivitate elegantă, să zicem așa. GTS-ul avea în plus față de GT Race Mode, modul Race, și Race Start, adică un fel de launch control. Și mai primea tot așa, în standard, o baterie litiu-ion. Adică bateria de 12 V a mașinii era litiu-ion, ca să fie un pic mai ușoară. Nu mai era baterie normală de mașină. Asta e o chestie pe care au păstrat-o și celelalte modele din gamă, modele superioare, dar la GTS au introdus-o prima dată. Și ce m-a enervat pe mine este că au inventat la facelift și versiunea GTC. Și nu era diferența de putere atât de mare între GTS și GTC și bla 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 și GTR, astfel încât să mete diferența. Singurul lucru pe care l-avea GTC în plus era faptul că avea grila aia panamericană și faptul că avea direcție pe puntea spate. Ce mi se pare haios la mașina asta este că ea este un hatchback. Este hatchback. Și dacă deschizi haionul, observ că mașina este destul de practică. Adică poți să bagi multe chestii în ea și îmi place că proprietarul, nu o să arătăm exact ce are omul prin mașină, dar omul face drumuri lungi cu mașina asta. Portbagajul e suficient de mare. Deci, Mercedes nu știu dacă au gândit-o să fie așa, dar uite că există oameni care profită la maximum de tot ceea ce oferă GTS-ul. Ar fi fost culmea să facă haionul electric, să îngreuneze mașina și să-i strice performanțele. Eleronul ăsta se ridică în mod electric și arată mai bine cu el decât fără. De asta l-am și lăsat așa. Trebuie să ai mașina pornită, nu contactul. Mașina pornită cu totul ca să poți să ridici eleronul și după aia poți să oprești mașina cu eleronul. Ce interesant este că nu e sistem hidraulic, ceea ce înseamnă că nu pățești ce pățeau unii la alte mașini, cum ar fi la Carrera GT. Dacă lăsau mașina cu eleronul ridicat, toată presiunea aia strica sistemul și eleronul cobora așa încet. Nu, asta e electric, normal. Interiorul e destul de simplu. Ai buzunare, ai un mâner, ai butoane de Mercedes tradiționale, ai Burmester, evident, mâner tradițional, materiale de bună calitate, pragul destul de lat, scaunele astea cu centură integrată. Sunt niște scaune electrice cu memorie, nu sunt scaune super sport, și sincer cam așa ar trebui să le ai pe mașina asta. Le dai în spate, ai suport lombar, ai memoriile aici frumos. Efectiv poți să faci ce vrei cu ele și sunt destul de confortabile. Eu așa aș configura mașina asta. Volanul era subțire, deșit aici cu alcantara, cu padele apropiate. Bravo Mercedes, un volan similar cu ceea ce găseai pe un E63W 213, volan acționabil electric, tempomat, manete de Mercedes, comenzi de Mercedes pentru far, frână de parcare electrică, buton de ridicare portbagaj, butonul pentru eleron era pe plafon. Și acum hai să luăm loc și la interior un pic. Deci ce înseamnă neamțul. Dacă dai scaunul mai pe spate, se reglează și spătarul, astfel încât să nu atingă scaunul. Dar cu cât ești mai înalt, probabil cu atât mai greu găsești poziția la volan. Oricum, măcar sunt electrice. Și ați ghicit unde se pune cheia. Ia să vedem. Uite aici se pune cheia. Da? Și poți să pornești mașina. Fie așa. Ia. Da, a pornit contactul.
fie din butonul de start. Și avem multe elemente care sunt diferite față de un Mercedes normal. Tabloul de bord seamănă cu unul de Mercedes normal până la 360 gradat, la fel ca la SL-ul nou. Computerul de bord nu este foarte diferit față de alte modele. Dacă te duci aici la AMG, găsești aceleași meniuri pe care le găsești și la un A45, spre exemplu. Toate informațiile de care ai nevoie. Sistemul de infotainment este un command care nu e chiar la ultima sau la prima tinerețe. Nu prea ai ce să arăți la el. Uneori putea fi configurat cu Apple CarPlay, mai târziu ce-i drept, alteori nu. Ai și butoanele de climatizare sau comenzile de climatizare dacă vrei, tot acolo. Gurile de ventilație rotunde, comenzile climatizării aici de Mercedes, două suporturi de pahare cu o priză de 12 și dacă vrei să revii la poziția inițială, trebuie să tragi, culmea, nu să împingi. Deci e destul. Ba nu, este. Da, trebuie să împingi și după aia să tragi iar. Aia e. Mercedes, modurile de rulare le ai aici, individual, comfort, sport, sport plus și race, engine start stop, ESP off, suspensia, evacuarea, auto start stop, cutia pe manual și volumul pentru sistemul multimedia. Ulterior la facelift au renunțat la butoanele astea șmechere și au pus butoane cu ecran încorporat care mie nu-mi plac, din păcate. Și mai ai și un plafon panoramic, ceea ce e foarte mișto. Apropo, dacă ți-e frig iarna, de aici spui scaunele încălzite, de aici ridici, senzor de parcare dezactivezi de aici și avariile le ai tot în plafon. Parasolare mai mici de atât am văzut doar în avioane Cessna și cam atât. Și poți să dezactivezi și airbag-ul. Ce e nasol? Dacă ești scunduleț, cum sunt eu, și nu mă plâng, pentru că Dumnezeu m-a făcut și mă iubește. Da? Ajungi cam greu la acest torpedou. Capitonat, amortizat și iluminat, suficient de mare. Și cam așa e vizibilitatea la mașina asta. Nu a fost testată la Euro NCAP, de garanție ne doare undeva, de consum ne doare și mai mult. Cel mai mult ne interesează bucata aia de asfalt din față. Bun, în sfârșit, după lupte seculare, punem și noi mâna pe un AMG GT. Și asta nu trebuie condusă altfel. Ne aleargă câini. Nici nu trebuie condusă altfel asta decât sportiv. Că nu mergem la mare cu ea pe autostradă, deși am putea. Asta e una dintre puținele mașini care mă sperie. Nu mă sperie pe mine mașinile, dar asta cumva mă sperie. Avem parbrizul mic, oglinzile depărtate, vizibilitatea nu e punctul ei forte. Dar tată cât cuplu are. Și acum nici nu-i dau. Efectiv, în orice treaptă i-ai da. Ia să vedem. Uite, 2000. Cum urlă bestia asta. Ca un G63 mai micuț așa. Ia uite. Asta e faza lungă care merge noi acum, că deja s-a întunecat. Urcă, nici nu-ți dai seama. Poziția la volan îmi place. E fix pe gustul meu. Scaunele sunt atât de mici cât să nu fie prea mici, atât de mari cât să încapă cineva mai mare. Și chiar dacă boala ăsta de la Mercedes să facă pernele laterale ca să dai cu cotul în ele, la asta chiar mă descurc cu poziția la volan mai bine decât la SL63. E muscle car asta, e efectiv muscle car. Problema e că, sau nu e problemă, e de bine. Spre deosebire de alte modele din clasa asta, unde nu prea simți viteza, la asta simți viteza și pe măsa și pe taso. Capota are 2 metri în fața ta, tu stai aproape de roțile spate. Când virezi, simți așa că se rotește mașina în jurul tău. Dar ajungem noi și la curbe. Ajungem noi.
Volanul îmi place că e subțire, se ține exact cum trebuie, exact fix cum trebuie. Padelele sunt apropiate. Auzi, BMW? Padelele sunt apropiate, da? Și acum să înceapă distracția. Opa! Mamă, ce fuge de fund. Oamenii au venit aici să vândă miere și să vadă spectacolul. Asta e o mașină pentru bărbați. Asta nu e mașină. Uite, pe race e rigidă. E destul de rigiduță. Probabil că trebuie să dai pe un individual ca să-i faci totul agresiv, mai puțin suspensia, dar aia e. Bă, și cum virează. Deci pentru cât de lungă e capota și cum e mașina, ea virează. Trebuie să fii foarte cumpătat cu pedala de accelerație atunci când ieși dintr-un viraj. Pentru că are mega cuplu pe toată plaja, de la 1700 până la 4000 și ceva. Până la 6000 și ceva are puterea. Și când intră turbinele alea twin scroll, mașina vrea să facă din Pilot Super Sporturile astea mămăligă, vrea să le ardă. Frânele ceramice trebuie încălzite, le-am încălzit un pic înainte. Dar ia fiți atenți aici. Asta n-a fost frână talpă. Frânează din sar capacele. Poți face asta de mai multe ori pentru că sunt ceramici și rezistă în timp. Asta e avantajul frânelor ceramice. Nu neapărat distanța, cât faptul că poți să faci asta o dată, de 2 ori, de 3 ori, de 10 ori. Cutia schimbă rapid, schimbă mai rapid pe urcare decât pe retrogradare, dar și pe retrogradare e acolo. Ei, și la orice accelerație la ieșire din viraj, mașina face vrea să fugă de sub tine. Și dacă mai prinzi și o denivelare, atunci chiar că te trezești. Uite aici. Bă, ce senzație! Efectiv, e muscle car nemțesc. Autobahn Razer care știe să meargă pe curbe. Deci ce înseamnă double wishbone. De asta Porsche a trecut la double wishbone pe față la 911. Aveau pe alea de curse, dar acum pe GT3 ai double wishbone. Hop. Destul de bine pe denivelări. Destul de bine. Foarte bine pe denivelări. Foarte, foarte bine. Facem și un race start. Hai să vedem. Sport handling mode, race start, confirm pedal up, depress accelerator. Vrea să pierdă aderența. Oalele! Oalele! Fiind tracțiune în spate, evident, are tendința de a pierde. Dar după ce prinde, e monstru. E monstru, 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 monstru. Am uitat că n-am VMSP. Scuze. Stai să-l activez. Gata. Ha! Dar foarte tare. Adică e super controlabilă, nu mă așteptam. Chiar foarte confortabilă. Confortabilă, controlabilă. Ha. Chiar controlabilă. Deci dacă te-ai duce pe un circuit cu ea, deci n-a vrut să plece brusc. Pleacă lin așa. Poți să faci un driftul la pe ea. Poți să faci. Bine, evident, nu pe drumuri publice, că de asta nici nu încurajez. Dar dacă vrei să faci o minunăție din asta, poți să faci. Ia, hai să o întoarcem. Uite, și așa dacă vrei să mergi la 2000 de ture, merge liniștită. Ok, pe race e rigidă. Bănuiesc că pe modul confort, dar nu-i pasă nimănui de modul confort, e altfel. Urmărește canturile din drum, face un pic de tramlining, îți trage un pic volanul, dar direcția e destul de ușoară, exact cum trebuie pe race. Nu se întărește artificial, chiar deloc. Hai să întoarcem, pentru că nu vreau să mergem pe drumul drept, vreau să mergem tot pe curbe. Tot pe curbe. Wow. Într-adevăr, diametrul de bracaj nu e punctul mașinii, este forte. Dar așa se întâmplă și mașinile de Formula 1 au un diametru de bracaj de navă spațială.
Și cu toate astea, apropo, uitați-vă la mine, am scaunul dat în față și schimbătorul e în spate de tot. Așa, și acum hai să continuăm, evident pe manual. Aha. Bă, cum se duce. Da, deci direcția chiar e ușoară, nu se întărește artificial, o fie electrică, ai un pic de feeling, se putea mai mult. Îmi place că ai boot gauge aici. Hop. Ce mai avem? Ce informații mai avem de care ne putem agăța? E cam greu să... Bine, temperaturile, e cam greu să te uiți în ceasurile astea atunci când mergi tare cu... Mă rog, tare. Când vrei să mergi tu mai sportiv, să te bucuri un pic de jucărie. Și e un motor pe care îl poți controla din cuplu, știi? Adică mergi în plaja de cuplu cu el, te trage, nu trebuie să-l turezi, cu toate că el trage și până pe la vreo 7000. Trage dacă te dai la ea. Wow! Aha! Mamă, nebunie, nebunie. Nebunie. Mi-aduce aminte de unele modele Ferrari. Îți trebuie niște anvelope serioase, tăticule, la mașina asta. Nu te joci cu Nankang și Tigar cu ea, că te mănâncă și te scuipă și te duce la spital. Ok. Nebunie curată asta, nebunie curată, deci de mult n-am mai condus o mașină care să mă facă să mă simt atât de viu. Atât de viu. Într-adevăr, trebuie să prinzi încredere cu ea. Să prinzi un pic de... Bă, și are direcție destul de rapidă pentru ceea ce e. Știi, te-ai aștepta să nu fie prea rapidă, ca să nu o smucești, să nu o bruschezi, să nu o destabilizezi, știi? Dar poți, uite cum virează. Radar în pădure. Noi avem 90 acum, asta e limita pe aici. Adică nu mergem foarte tare. A, uite, venire ilfovenii la pădure. Ce fac ilfovenii la pădure noaptea în mașină? A? A? Cine poate să-mi spună? Ui! Se vede că asta e gândită pentru drumuri ceva mai netede. Îi place să se joace cu tine. Ia uite cum frânează ceramicele astea. Ui! Și pentru 500 de cai, adică vorba aia, știi, doar 500 de cai, că stă ăștia, mama mea la McLaren și am dus-o în 1000 de cai, că nu trage la 500 de cai, nu trage pe dracu. Nu suntem noi capabili să ne bucurăm de mașină. Nu suntem noi capabili să ne bucurăm de o astfel de mașină. Nici nu avem unde, știi? Deci că mamă, îți iei 500 de cai, că vezi, Doamne, că nu știu ce, știi? Asta e o jucărie de bărbați. Nu e un 911 Carrera 4 GTS. Poate că nu e instrumentul ăla de ultra precizie cum e GT3-ul. Dar asta este o jucărie. Asta este o mașină cu care te caci pe tine. Efectiv, te caci pe tine. Ce să mai... Bravo AMG. Dacă aveți ocazia, mergeți cu una din asta.
Mergeți cu una din asta, tăticilor. E ceva deosebit. Duceți-o pe circuit, faceți ceva, nu știu. Strângeți bani, luați-vă. Acum cât mai putem, nu mă refer numai la asta. Orice mașină termică, sportivă, ușoară, turbo aspirată, manuală, automată, nu contează. Luați-o. Sau dacă nu, uitați-vă în continuare la mașini cu Luci Popa și vă mulțumesc că faceți chestia asta. Nu uitați că avem 2 giveaway-uri cu 2 mașini, link-uri în descriere, grupul de Telegram cu abonați tot în descriere. Vă mulțumesc pentru atenție. Vlogul de seară se încheie aici. Eu am fost Luci, camera încă direct. Mașini cu Luci Popa se încheie. Pa, pa!